Salutare tuturor și bine v-am găsit aici la un episod de Minecraft. Astăzi vom juca pe serverul gamester.org. Astăzi vom juca un match, poate două de jump down. Nu știu dacă ați auzit de acest minigame. Aici trebuie să ajungi primul sărind de pe bloc până jos sau să colectezi lucky blocuri pentru a primi bani. Iar apoi, după ce primești bani, îți iei arme, mâncare, armură și chestii de genul. Din păcate am primit doar 6 monede din acest lucky block. Oh, aici 65 e destul de bine, 89 e foarte bine. Maximul de monede dintr-un Sea Lantern e de 99 de monede, deci nu sunt foarte bune, dar sunt multe, așa că per total faci destul de multe monede. Puteți observa că în dreapta scrie la fiecare strat în care a ajuns fiecare. Din păcate am căzut, însă am 250 de monede, deci nu e problemă. Cam trebuie prima tură să fac aproximativ 4-500 de monede. Asta ar fi considerat ok. Adică dacă fac 400 de monede în 3 ture, deja cu 1200 de monede mi-au armură relativ bună. Oh, nu știu ce să fac acum. E cam complicat. Din păcate am ratat acea săritură. Dar nu e nimic, nu e problemă de război. Vom încerca să vedem dacă sunt lucky blocuri aici aproape. Sunt foarte ușor de luat. Deoarece așa aș putea face bani foarte ușor. De obicei aici e unul, dacă mi-aduc aminte. Nu e aici. Însă văd un lucky block, adică de fapt un sponge. Trebuie să-l iau. Lucky block-urile îți pot da mulți bani, însă uitați, de exemplu, acum am primit 378 de monede. Oh, am picat. Însă poți să primești, e o șansă mare să nu primești bani, ci blindness sau să dispară blocul, deci e așa și așa. Din Sea Lantern-uri primești 100% monede, altceva nu poți primi, ceea ce e destul de bine. Uitați, de exemplu, acum am primit fall dintr-un lucky block, însă cel mai bun este diamond block-ul, sigur. El îți poate da chiar și 600 de monede, dacă ai noroc, însă e foarte rar. Și e doar pe anumite hărți. De exemplu, aici pe piramid nu este niciun bloc de diamant. Însă pe alte hărți este. Unde în cazul în care voi găsi unul, probabil voi câștiga meciul, deoarece deja am 800 de monede. Și dacă mai am încă 600, ar fi perfect. Am făcut bine săritura, însă nu am reușit să mă opresc. Dar nu nimic, avem 840 de monede încă din prima tură. Da, și am uitat să vă spun că poți să și fii împins sau să împingi. Însă e ok, e ok. Eu de obicei nu prea împing persoane, adică iei doar 10 monede și durează mult, pierzi mult timp. Adică, de exemplu, din Lucky Block-uri poți să faci 300 de monede foarte ușor. Sau din Sea Lantern-uri câte 80-70. Așa că nu trebuie să te lupți cu alți player. Mai ales că acolo poți și muri. Deoarece ei vor riposta dacă îi lovești. Însă da, e și asta o tactică. Bănuiesc pur și simplu să... Asta cum se numește? Să stai și să împingi alții. Evident că nu e plăcut să fii împins. Așa că eu nu prea voi împinge. Deoarece nici mie nu-mi place absolut deloc să fiu împins. Mai ales când sunt aproape să ajung pe un Lucky Block sau un Sea Lantern. Așa că nu prea voi împinge. Acolo e un Lucky Block, însă voi încerca să iau Sea Lantern-ul ăsta. Așa l-am luat. Acum, 81 de monede, e bine, e destul de bine. Adică se putea și mai bine, dar nu mă plâng. Erau 5 blocuri, nu 4.
păcate. Acolo sunt lucky block-uri multe, dar e foarte bine. Nu cred că mai voi lua un lucky block, adică mai sunt 7 secunde. N-am reușit să mai iau niciun lucky block, dar nu e problema, adică am 969 de monede, deci e foarte bine. Adică eu de obicei fac cam 5-600 de monede maxim. Așa că acum chiar e o tură foarte bună. Uitați, vedeți? Au fost împins și foarte neplăcut. Pe harta asta este un diamond block, știu sigur. Așa că trebuie să fiu atent. No, am fost omorât din păcate. Îi las pe ei să se bată, nu mă bag. Dacă nu mă înșel, cred că îi după clădirea asta. Am jucat chiar înainte de asta o tură. Însă am uitat să filmez. Da, nu-i nimic. Uitați, am primit regenerare. Nu e foarte folositor, dar e mai bine decât nimic sau ceva rău. Așa, un lucky block, de fapt un sponge, dar le zic lucky block-uri. Am picat. Dar trebuie să găsesc acel diamond block, adică pot primi multe monede. Bine, în același timp pot primi și doar 100 de monede, e așa risky să pierd toată tura doar ca să iau acel diamond block. Dar chiar nu-l văd, așa că doar voi căuta alte Psy Lantern-uri și lucky block-uri. Acolo e un sponge. Aici l-am împins pe jucătorul acela. Deoarece nu vreau să-mi fure lucky block-ul, nu de alta. Și aici un cylinder. 40 de monede, nu e foarte rău. Uitați! Diamond block-ul. Trebuie să am foarte mare... Nu cred așa ceva. A ajuns cineva jos. Cât ghinion am avut tura asta. Am văzut lucky block-ul și chiar când l-am găsit s-a terminat. Bine, putea fi mai rău, adică chiar înainte să mă așez pe el, dar tot sunt un pic dezamăgit. Bonus de viață, astăzi dă o inimioară în plus. Cred că l-am mai primit odată, deoarece am 2 inimioare. Și acolo văd un lucky block. Acolo puțin mai jos, acolo. Și că voi încerca să-l iau. Mi-a dat fall. Am avut ghinion, dar am aproape 1000 de monede. Lipsește fix o monedă. Chiar m-a împins cineva. Un diamond block acolo. Trebuie să-l iau, obligatoriu. Trebuie să nu-l ia nimeni altcineva. Aici și... ce multe lucky block-uri sunt pe redstone. Nu am găsit niciunul înainte pe această hartă și chiar acum. Credibil. Dar nu le mai văd. Gata, l-am văzut unul acolo. Acolo unde gând să mă duc. Cred că mai e și aceasta. Și acel player caută aceeași chestii ca mine. Probabil. Oare a luat lucky block-ul? Nu cred. Că era acolo. Nici măcar nu-l mai văd lucky block. Pardon, diamond block. L-am văzut. Nu l-a luat, nu l-a luat. Și că trebuie să-l iau eu. Dar e posibil să nu-l mai iau, adică sunt destul de departe. Din păcate. Și din nou
Măcar, na, am la fall. 984 de monede e ok, adică majoritatea le-am făcut în prima tură, însă puteam să iau acolo 2 diamond blocuri. Deci să țin minte harta redstone. Și acum să luăm aici niște armură de iron, o să iau doar. Nu cred așa ceva. Am la 2 chestplate-uri din greșeală. Of. Deci am pierdut 200 de monede. Așa că nu cred că o să câștigăm această tură, adică este foarte greu. Nici mâncare, nu mai pun la nimic. No, cât ghinion am avut, mi-am luat aici armură în plus. Că nu mi-aș fi luat, aș fi avut cu 200 de monede în plus, era mult mai bine, adică mult mai bine. Dar nu mă plâng, e ok, adică am sabie de piatră, da. Și armură full de iron. Însă aici e cineva... nu, are doar 2 piese de armură. E ok, adică s-ar putea să câștig tura asta. Depinde și cum o joc. Aici am învățat că de poate să armura să nu depindă deloc. Adică să aibă cineva, să joace cineva foarte bine și să te bată cu sabie de lemn și fără armură. Dar depinde totuși și armura. Ce să... l-am omorât. Nu! Opa, trebuie să fug. A murit din păcate. Și aici se va încheia noul nostru episod. Aici îl felicit pe Red Game Boy. Și cam atât pentru episodul de astăzi. Ne vedem data viitoare. Pa, pa!